glorificat. Fii glorificat. Fii glorificat, încă o dată. Lăudat să fie El. Cine, Doamne, ca Tine? Un Dumnezeu mare și sfânt și atotputernic. Și în seara aceasta mulțumim că ești în locul acesta. N-am avut niciun merit de a veni aici. Ai venit prin bunătatea Ta cea mare să Te întâlnești cu noi. Te rog în această seară, nu lăsa să plecăm de aici fără Tine în inimă. Mulțumim, Doamne, Te binecuvântăm. Preamărim numele Tău. Amin. Reocupăm locurile. Voi, cei de la echipă, rămâneți aici. Costel Busuioc aici în față. Da, să-ți dăm un microfon. Haideți să-l vedeți, e mare, da? Și un om al lui Dumnezeu. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că îl putem avea printre noi în această seară să cântăm, îți iei un microfon din ăla. Și a cântat 3 cântări la nuntă astăzi, una dintre ele o cântă acum iarăși, imediat o să fie. Și ne rugăm ca Dumnezeu să-l folosească prin cântare, prin ceea ce vrea să ne spună în această seară. Mulțumim, Costel. Fiți binecuvântați de Dumnezeu. Mă bucur să fiu aici împreună cu frățiile voastre. Sunt fericit să fiu încă o dată în această biserică. Este complicat să faci voia lui Dumnezeu. Pentru mine este complicat. De ce? Pentru că atunci când l-am rugat pe Dumnezeu să se îndure de mine când am avut probleme foarte mari de sănătate, nu vă închipuiți că a fost niște probleme oarecare. Am avut dureri de măsele sau de... m-a durut capul și a trebuit să iau o aspirină sau agocalmin. Am fost cioban la oi o perioadă foarte lungă din viața mea. Spun asta cu zâmbetul pe buze pentru că am fost foarte fericit atunci. Nu mai sunt la fel de fericit și acum. Atunci, mai la începutul cioboniei mele, am avut o problemă foarte serioasă cu picioarele. M-am dus și eu la bal și mi-au înghețat picioarele. Când am ajuns acasă, n-am mai avut unde să dorm în casă, pentru că stăpânul a închis ușa și mi-a spus că dacă mă duc la bal, ai să rămâi afară. Mi-a fost tare dragă o fată și m-am dus pentru ea. Și, no, asta a fost. Însă problemele a venit după aceea, când trebuiau să-mi taie picioarele. Am picioarele mele. N-am altele de proteză sau... Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că atunci când trebuiau să mi le taie, erau cu puroi, erau vinețite, erau urâte. Mi le-a vindecat. Și îi mulțumesc din suflet. Știu ce înseamnă. Îi cânt spre slava Lui câteva strofe dintr-o cântare care mie îmi place. E o cântare frumoasă, de Costache Ioanin. Nu știu, la mine în cap acum trec multe titluri, foarte multe titluri, pentru că așa mi se întâmplă. Când mă duc undeva, niciodată n-am cântat ce trebuia să cânt, ce aveam pregătit de acasă. Când a venit să cânt altceva. Am marele avantaj că cei care cântă cu mine mă cunosc și sunt din familia mea, sunt copiii mei. Știu că tate mai face schimbări de direcție. Așa că voi cânta Ce-i viața ta? E o peniță. Cu siguranță o cunoașteți. Ce-i viața ta? E o peniță cu care scrii mereu pe un drum și apoi la ultima portiță
s-o ștergi ca pe o tăbliță. Nu se mai șterge nici de cum. Nu se mai șterge nici de cum. Nu se mai șterge nici de cum. Și vorbe-n vânt și fapte rele rămân pe veci ca-ntr-un album. Păzite scrisul tău de stele, de-a e pune șterge nici de cum. Nu se mai șterge nici de cum. Nu se mai șterge nici de cum. Iisus pe lemn rapte are și Iisus e prețul tău acum. Te face alb ca lămiță și tot ce-a scris pentru bănița nu se mai vede nici de cum. Nu se mai vede nici de cum. Nu se mai vede nici de cum. Nici de cum. Amin. Acum, este o cântare care mie îmi place foarte mult. Este, o să rog pe toți să cânte cu mine, Baraba. O știți Baraba? Nu știți. Este în fa. Da. Tadam, tadam, unde fac coroane? Știți aia coroane? La coroane, vedeți voi, că o să uitați la mână. Această cântare am cântat-o în Spania. La un spaniol care n-avea nimic cu Dumnezeu. Zicea că este catolic și zice, sunt un catolic nepracticant. Asta mi-a spus prima dată. Și zice, ce Costel, ce de fapt pe mine nu mă interesează Dumnezeu. Păi cine și nu există, spunea el. Nu există Dumnezeu. Probabil că aici în Beiuș nu este de actualitate. A crede sau nu a crede în Dumnezeu? Nu știu. Probabil că aici sunt 100% creștini. Nu știu. Dumnezeu știe. Dar acest om a fost premiat de regele Spaniei ca fiind una dintre valorile Spaniei cu ordinul de, nu știu cum se numește ordinul acela, a primit un baston, în fine. A ajuns șeful, în orice caz nu l-a făcut episcop. Dar a ajuns șef peste catedra de muzică din Madrid, ceea ce este un lucru extraordinar. Și spunea Costel, atunci a devenit și mai și, spunea că Costel nu există, foarte, îi făceam ore cu el, mi l-a recomandat cei de la Sony. Am făcut ore cu el și a dat necazul de el. N-am mai avut bani să-și plătească rata la bancă. Și a primit în științare că în 2 săptămâni va trebui să părăsească casa, că de nu, afară cu el. Între ceva timp în urmă i-am spus, Juan, tu o să știi că există Dumnezeu atunci când va da greu de tine. Nu știa ce e greu. Venea dintr-o familie foarte cunoscută în Madrid, de avocați, de procurori, lui a plăcut să fie solist, artist liric,
cum se spune, la opera din Madrid, apoi a cântat pe, la Metropolitan, a cântat la Viena, a cântat peste tot în lumea aceasta. Chiar și în Vaticanul muzicii simfonice, care este în Germania, știți care este. Și acest domn, în 2 săptămâni, trebuia să părăsească casa, i-am cântat această cântare și am făcut cadou, i-am făcut un cadou deosebit, între care și această cântare, Baraba. Și n-a știut text nimic, absolut nimic. Dar l-am văzut că plângea. Și după ce am cântat-o, n-am mai zis nimic, l-am lăsat plângând, m-am suit în autobuz și am plecat acasă. Și mă sună și spune, Costel, de ce text era? Și am explicat textul și a devenit foarte interesat de Dumnezeu. M-am dus la ore și i-am spus despre Dumnezeul meu și i-am spus, Juan, dacă tu te încrezi în Dumnezeu și te întorci la El, Dumnezeu o să te salveze de situația ta. Când a auzit și a pus mâinile în cap, că nu-i posibil. I-am adus aminte că ar de plătit vreo 4 milioane de euro la bancă. Plătise vreo 2, dar mai avea de dat vreo 2. Și i-am spus că dacă se încrede puternic în El, Dumnezeu știe ce a făcut. După ce s-a rugat, s-a pus pe genunchi și ne-am rugat împreună, de data aceasta în limba spaniolă și încă o dată i-a mai cântat Baraba, a spus, Doamne, eu vreau să fac voia Ta. A spus că și el și soția lui, că s-au predat lui Dumnezeu cu toată tăria lor. A doua zi a primit un telefon magic de la opera din Franța, din Lyon. Un contract de 4 milioane de euro. Nu știa ce să mai facă de fericit. Spunea, nu știu ce să mai fac acum, nu știu ce să fac. Și am spus, păi fă-te un catolic practicant. Și m-a uimit viața lui. Colegi, nu mai mergea la băut cu colegii lui. Și de atunci îmi cere această cântare pe care o voi cânta, Baraba. Este frumoasă, mie îmi place foarte mult. Ai auzit vreodată, prietene, de mine, pe când în largul lumii cu trei erai semet, pe când cu lăni și scuturi cohortele străine te căutau să ceară? Al vieții tale preț. Ai auzit vreodată, prietene, tinereții își scutură podoaba. Ca să te scap de lanțuri de moarte și rușine, chem și astăzi vino și vom străbate nori. Te-am căutat adesea prin spin și bolovan, doar vremea e târzie, mijez pe dealuri sori și cerul întreg te așteaptă. De 2000 de ani.
fic în suferință, nu-și va cunoaște culoarea. Vei plânge totdeauna și-ți vei aduce aminte. Am murit pe cruce în locul tău. Acum o să cânt cântarea pe care am mai cântat-o astăzi la amiază aici. Așa ai vrut tu, așa ai vrut tu. Este o cântare pe care mie îmi place foarte mult. O știu de 20 de ani. Îi mulțumesc lui Dumnezeu cum a făcut o făptură atât de minunată. Și asta spune și familia mea acasă. Nu numai cei care pe unde merg și cânt. M-a întrebat cineva din sală, cântasem o operă pe care nu este cunoscută aici în România, în Spania, Zarzuela, la Tabernera del Puerto, o cântasem în Spania și îmi spunea cineva din sală, ce-i drept o româncă, spre surprinderea mea, că regulă în Spania, este o regulă, că în Spania merg la operă, e o raritate să vezi pe cineva, un român că merge la operă, în Spania. Pentru că de regulă merg la concertele tradiționale a lui Guță și a lui... A fost o supărare foarte mare pentru mine. Mi-a trebuit o săptămână să-mi revin când am auzit muzică tradițională românească și era... M-am așteptat să fie Nicolae Furduiancu sau... Nu mai ții minte câți mai sunt. Sunt mulți. De aceea nu-i ții minte. Și când colo... era Nicolae Guță și cu Florin Salam. Și m-a durut foarte tare, pentru că nu este muzica tradițională. Știți cântarea aia lui Traian Dors? Dimineață, dimineață. Sol major. Așa sună, doar o strofă. Dimineață, dimineață. Ce mi-ai fost mie-n viață, dimineață, dimineață, dulce mi-ai fost mie-n viață, dulce mi-ai fost mie-n viață. Saca nouă și duceam breazdă cât două. Mi-ai umplut fruntea cu snop. Strop, pardon. Și hotarile cu snop. Ei, asta este o melodie, o doină românească. Este o muzică, putem spune, tradițională, pentru că noi românii repede ne pierdem identitatea, uităm cine suntem. Îl urmăresc pe fratele Pustan de mult timp. Nu fac o mărturisire, că sunt mulți care îl urmăresc pe internet. Și o să fie reprezentanții din biserica mea foarte supărați pe mine că spun asta. Dar asta e, ce să facem. Și am spatele mare, așa că poate să dea. Muzica... Pe mine muzica m-a întors la Dumnezeu, să știți. Aveți grijă ce ascultați. Cineva era să mă bată că de ce cânt eu operistic și că de ce cânt așa. Și spunea că muzica trebuie să fie nu știu cum.
Și când m-am uitat în torpedoul la mașină, voi avea pe cei pomeniți mai înainte. Este foarte important ca noi să-l ascultați pe fratele părintele, fratele Pustan, că el știe ce să vă spună. Cântarea asta, vă rog să o cântați cu mine. O puteți spune acolo sus? Nu aveți, așa-i? Titlul ei original e așa: Așa ai vrut tu. La dumneavoastră poate să fie Dacă într-o tainică vreme. E posibil. Nu este, nu? Bun, nu-i nimic. O cântăm data viitoare. Dacă într-o tainică vreme din lucine binecuvântați Dumnezeu în continuare. Va trebui să vă las.
Este o altă cântare care am avut un moment de cumpăn în viața mea. Și nu vreau să vă necăjesc cu asta. A trecut. Dar vreau să vă spun că dacă voi veți avea un astfel de moment, doar câteva strofe din această cântare, veți vedea că doar Domnul Iisus a întins mâinile pe cruce și a murit pentru noi și a înviat pentru noi. Nouă nu ne cere să murim pentru El, ci să trăim pentru El. Foarte simplu. Dar putem să ne spunem și necazurile noastre, că la El găsim rezolvare. Este o cântare care mie îmi place foarte mult. Și tu nu știi. Te prind fiori, te simți murdar, te-a prins păcatul ars cruce, și tu nu știi, copil fugar, că am fost lovit cu atâta bar. Și-am stat în locul tău pe cruce. Și tu nu știi, copil fugar, că am fost lovit cu atâta mar. Și-am stat în locul tău pe cruce. Și-am stat în locul tău pe cruce. Ți-a spus un duh neînțelept că nu mai poți găsi iubire. Dar tu nu știi că tot ce aștept e doar să vii să-mi cazi la piept cu un cuvânt de mulțumire. Și tu nu știi că tot ce aștept e doar să vii să-mi cazi la piept. Chem să vii, să-ți iei din mâna mea cununa. Și atunci vei ști ce azi nu știi, că ai fost al meu din veșnicii. Ești al meu pe totdeauna. Și atunci vei ști ce azi nu știi, că ai fost al meu din veșnicii. Și ești al meu pe totdeauna. Ești al meu pe totdeauna. Amin. Să fiți binecuvântați. Mulțumim mult, Costel Busuioc. Oricând poți să vii la noi, pentru că te așteptăm cu drag. Eugen, să-l duci, te rog frumos, până la desirea, da?
Mulțumesc mult și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și pe frăția voastră. Și să aveți parte de multe, multe binecuvântări. A fost un timp frumos că am putut să cântăm cântări frumoase, cântările pe versuri de Costachioni, de Treandors. Putem să vedem cât de mare e Dumnezeul nostru, Dumnezeu bun, un Dumnezeu binecuvântat, pe care îl slujim și în această seară, așa cum știm. Așa cum ne pricepem. Luni seara, joi seara, ne întâlnim la rugăciune aici, de la ora 19, jos, la biserica din 22 decembrie, numărul 9. Duminică dimineață vom fi aici, continuăm risipitorii. Duminică seara vom fi aici, poate că vom continua și duminică viitoare risipitorii, să vedem. Încă mai sunt foarte multe lecții de acolo și mulțumesc Dumnezeu pentru că există atâta interes pentru asta. Am primit și astăzi foarte, foarte multe e-mail-uri și semnale pozitive cum că oamenii au nevoie de acest tip de mesaje. Pentru că, din păcate, sunt foarte mulți risipitori. Aproape în fiecare familie există ceva ce ne face să lăcrimăm, să avem probleme. Mulțumim lui Dumnezeu și pentru dumneavoastră, pentru cei care ați venit să fiți împreună cu noi. Vreau să ascultăm cuvântul Dumnezeu în această seară. Va fi împreună cu noi fratele Dan Lucaci și ne rugăm ca Dumnezeu să-l binecuvinteze și pe el pentru următoarea jumătate de oră când va vesti cuvântul Dumnezeu. Haideți să cântăm o cântare, Otilia, împreună cu trupa. Cântăm o cântare, timp în care ridicați pe picioare, să-L onorăm pe Domnul cu darurile noastre de bunăvoie. Toți cântăm și dăruim. De fapt, noi suntem singura specie de sub soare care atunci când dăm bani, cântăm. Da? Deci nu mai există nicăieri așa ceva, oameni pe fața pământului, decât creștinii. Da? Bucuroși să te despart de bani. Da? Haideți să cântăm Domnului din toată inima. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău.
Vie împărăția ta, facă-ți-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Vă invit să deschideți Cuvântul lui Dumnezeu la Faptele Apostolilor, capitolul 8, să citim versetele 13, apoi 18 la 24. Pagina biblică 1065. Faptele Apostolilor, capitolul 8, versetele 13, 18 la 24. Pagina biblică 1065. Chiar Simon a crezut și, după ce a fost botezat, nu se mai despărțea de Filip și privea cu uimire minunile și semnele mari care se făceau. Când a văzut Simon că Duhul Sfânt era dat prin punerea mâinilor apostolilor, le-a dat bani și a zis: dați-mi și mie puterea aceasta, pentru ca peste oricine voi pune mâinile să primească Duhul Sfânt. Dar Petru i-a zis: banii tăi să piară împreună cu tine, pentru că ai crezut că darul lui Dumnezeu s-ar putea căpăta cu bani. Tu n-ai nici parte, nici sorți în toată treaba aceasta, căci inima ta nu este curată înaintea lui Dumnezeu. Pocăiește-te, dar, de această răutate a ta și roagă-te Domnului să ți se ierte gândul acesta al inimii tale, dacă este cu putință. Căci văd că ești plin de fiere amară și în lanțurile fără de lege. Simon a răspuns: rugați-vă voi Domnului pentru mine, ca să nu mi se întâmple nimic din ce a zis. Amin. Vă rog să vă așezați. Despre Simon Magul se poate spune că a început bine, dar a sfârșit rău. A început bine, dar a sfârșit rău. Viața lui, potrivit cuvântului care a fost citit, se împarte în trei mari capitole. Primul capitol se numește: să știi, chiar a început bine. Al doilea capitol se numește: atenție, se aud primele semnale de alarmă. Și al treilea capitol se numește: trist, nu vrea să se pocăiască. Primul capitol: să știi, chiar a început bine. Să știi, chiar a început bine. Simon a crezut și după ce a fost botezat nu se mai despărțea de Filip. Simon Magul a început bine crezând în Iisus Hristos Domnul. Simon Magul a început bine fiind botezat în apă. Simon Magul a început bine însoțindu-se cu un om al lui Dumnezeu, cu evanghelistul și diaconul Filip. Omul acesta, preaibiții mei, a început bine. Tot astfel fiecare dintre noi avem nevoie de un început bun, pentru că începutul este extrem de important. Ce înseamnă oare un început bun? Avea parte de un început bun, e nevoie, neapărată trebuință, de o credință personală în Iisus Hristos Domnul. Un început bun presupune în mod neapărat o credință personală în Iisus Hristos. Ce presupune credința personală în Iisus Hristos? Credința personală în Iisus Hristos înseamnă să admitem faptul că Iisus s-a născut din Fecioara Maria, adică este om. Pe de altă parte, presupune să admitem faptul că El este Fiul lui Dumnezeu, adică Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Să admitem faptul că a trăit timp de 33 de ani pe pământul nostru, fără de păcat, fără de ipocrizie, a trăit o viață sfântă, ca noi să putem să ne apropiem de Dumnezeu prin intermediul Lui. Că la 33 de ani a murit răstignit pe cruce pentru mine și în locul meu, pentru dumneata și în locul dumneitale, 3 zile mai târziu a înviat în istorie și este viu în vecii vecilor și astăzi șade la dreapta lui Dumnezeu în glorie și în cinste, stăpânind universul acesta, domnind peste biserică și dăruind viață veșnică tuturor acelora care cred, având o credință personală în El. Asta presupune credință, să acceptăm toate aceste lucruri așa cum ne sunt descoperite în Sfintele Scripturi. Un început bun apoi presupune încheierea unui legământ cu Dumnezeu în apa botezului. Este nevoie de botez pentru că botezul înseamnă un legământ cu Dumnezeu. Cine crede și se botează va fi mântuit. Întotdeauna credința autentică este urmată de botez. Un început bun presupune în mod neapărat botez în apă. Botez înseamnă prin scufundare moarte împreună cu Hristos față de tot ce înseamnă păcat și firesc, o viață fără de Dumnezeu, iar ieșind din apă, omul demonstrează, mărturisește că a înviat la o viață nouă, trăită într-o glorie a lui Dumnezeu. Un început bun presupune credință personală în Iisus Hristos Domnul. Un început bun presupune încheierea unui legământ cu Dumnezeu în apa botezului. Un început bun presupune părtășie personală cu Dumnezeu.
Dacă dorești să ai parte de un început bun, ai nevoie de părtășie personală cu Dumnezeu. Asta înseamnă că fiecare dintre noi trebuie să avem timp de rugăciune. Rugăciune acasă, o rugăciune personală. Asta înseamnă că fiecare dintre noi trebuie să avem timp pentru citirea Sfintelor Scripturi. Asta înseamnă că noi avem nevoie de o relație directă cu Dumnezeu. Nu mediată de nimeni și absolut nimic. Nu mediată de părinți, de naș, de pastor sau de preot, ci o relație directă cu Dumnezeul nostru prin rugăciune și prin studierea Sfintelor Scripturi. Apoi, un început bun presupune simțământul prezenței lui Dumnezeu. Frați și surori, dragi prieteni, un început bun presupune simțământul prezenței lui Dumnezeu. Asta înseamnă în fiecare clipă să fim pătrunși de acest simțământ măreț al prezenței lui Dumnezeu. Când ne trezim dimineața să fim pe deplin convinși de faptul că Dumnezeu este cu noi în casa noastră. Când suntem în călătorie, când suntem pe drum, să fim pătrunși de acest simțământ înalt al prezenței lui Dumnezeu. Când suntem la locul nostru de muncă, poate muncim 8, 10, 12, 14 ore pe zi, să fim convinși că Dumnezeu este cu noi. La munca câmpului, la birou, la cabinet, oriunde am fi, să fim pe deplin convinși de faptul că Dumnezeul nostru este cu noi. Nici măcar o zi, nici măcar o secundă, nici măcar o clipă. Nu suntem lipsiți de prezența lui Dumnezeu. Un început bun presupune în mod neapărat simțământul prezenței lui Dumnezeu. Să fim convinși de faptul că Dumnezeu este cu noi. Asta înseamnă și atunci când cineva îți taie calea. Să fii convins de faptul că Dumnezeu este prezent și să nu te enervezi. Asta înseamnă și atunci când cineva te jignește și te supără, te ironizează, te ia peste picior, să fii convins de simțământul acesta. Să ai acest simțământ al prezenței lui Dumnezeu. Un început bun presupune simțământul prezenței lui Dumnezeu. Un început bun presupune interes și respect în relație cu biserica. E atât de important să avem interes în relație cu biserica. Biblia ne învață să plângem cu cei ce plâng și să ne bucurăm cu cei ce se bucură. Astăzi este mai ușor să plângi cu cei ce plâng decât să te bucuri cu cei care se bucură. Câți oameni se bucură atunci, de exemplu, când prietenii lor, cei mai buni, își cumpără o mașină mult mai tare ca lor? Este un lucru foarte greu, dar Scriptura ne învață să ne bucurăm în felul acesta. Și am mai făcut încă un nivel la casă. Noi avem tot o casă cu două camere, dar el are cu 10 camere. Scriptura ne învață să ne bucurăm pentru el, de bucuria lui. Lucrul acesta este foarte important, să știm să plângem cu cei ce plâng și să știm să ne bucurăm cu cei ce se bucură. Stătui de vorbă mai zile trecute cu un frate și îl întrebai: frate, ce mai faci, cum ești? S-a uitat la mine și mi-a spus: Dane, sunt bine. Ăsta e răspunsul meu la orice întrebare de felul acesta. Sunt bine. Nu zic că sunt rău să nu se bucure vrășmașii, dar nu zic că sunt foarte bine ca să nu-i fac dușmani pe cei mai buni prieteni ai mei. M-am gândit, oare chiar să fie o realitate lucrul acesta? Din păcate, prea mulți oameni nu sunt în stare să se bucure de binele semenilor, a fraților într-o credință. Cum sunt eu? Cum ești dumneata? Un început bun presupune interes și respect în relație cu biserica. În biserica lui Dumnezeu suntem oameni cu diferite opinii, însă este foarte important să știm să ne respectăm unii pe ceilalți, chiar dacă avem în anumite aspecte păreri diferite. Apostolul Pavel ne învață în ceea ce cunoaștem împreună, în ceea ce suntem de aceeași părere, să umblăm împreună, iar în celelalte să spunem: Doamne, luminează-ne, călăuzește-ne potrivit voii tale. Un început bun presupune în mod neapărat interes și respect în relație cu biserica. Vorbește frumos cu frații și surorile într-o credință. Să vorbim frumos unii despre ceilalți. Dumnezeu să ne ajute la acest lucru. La scurt timp după încheierea războiului civil, generalul Robert Lee a intrat într-o biserică din Washington. Era împărtășirea cu trupul și sângele Domnului. S-a așezat în genunchi lângă un negru. Cineva, văzându-l, așezat lângă un negru în plin segregaționism, îi spune felul următor: domnule general, cum se poate un lucru ca acesta? Să stai la masa Domnului lângă un negru. Omul acesta îi spune în felul următor: domnule, sub crucea lui Hristos, pământul este același. Sub crucea lui Hristos, toți avem aceeași culoare. Sub crucea lui Hristos, toți suntem la fel de important. Toți avem chipul și asemănarea lui Dumnezeu în sufletul nostru. Pentru fiecare dintre noi a murit Hristos pe cruce. Toate acestea Dumnezeu le face pentru fiecare dintre noi. Sub crucea lui Hristos nu contează că ești sărac sau bogat, că ești cult sau mai puțin pregătit intelectual, că ești tânăr, că ești în vârstă. Sub crucea lui Hristos, toți suntem importanți, pentru că avem parte de tot ce este mai frumos sub ceruri. Și anume, sângele lui Hristos. Dacă vrei să ai parte de un început bun, manifestă interes și respect în relație cu biserica lui Dumnezeu. Un început bun presupune grija pentru păstrarea purității sufletești. Un început bun presupune grija pentru păstrarea purității sufletești. Astăzi sunt oameni care poartă numele Domnului, oameni căsătoriți și clansonează pe stradă după femei. Și nu au nicio mustrare de cuget. Sunt oameni care se declară creștini practicanți, tineri, care au tot felul de relații înainte de căsătorie și n-au nicio mustrare de cuget. Sunt oameni care au
Efectiv, conștiința bătătorită, nimic nu-i mai mustră. Poți să înșele, poți să jignească, poți să șmecherească, nu-i mai mustră cugetul pentru absolut nimic. Nu mai au nicio preocupare pentru puritatea sufletească. Ochii lor pot să privească oriunde. Nu mai au nicio mustrare de cuget. Pot să spună orice, pot să împartă palme și în stânga și în dreapta, fără nicio mustrare de cuget. Nu mai au nicio preocupare pentru puritatea sufletească. Ori un început bun în mod neapărat presupune atenție sporită, o preocupare specială pentru păstrarea purității sufletești. Simon a început bine. Cum încep eu? Cum încep dumneata? Despre Ioan Gură de Aur se spune că era foarte preocupat de puritatea sufletească. A spus în felul următor: orice ar fi, eu nu vreau să-L supăr pe Dumnezeul meu. Când s-au sfătuit mai mulți cum s-ar putea să-L compromită pe acest om, să-I facă rău. Unul a spus în felul următor: dacă vrem să-L distrugem, să-L silim să păcătuiască, pentru că nu se teme de nimic mai mult decât a păcătui. De ce se frică cel mai mult? De restructurare? De lipsa banilor, de o boală sau de a păcătui împotriva lui Dumnezeu? Frați și surori, dragi prieteni, un început bun presupune grija pentru puritatea sufletească, adică să avem ochii curați, să avem inima curată, să avem graiul curat, să avem faptele frumoase înaintea lui Dumnezeu. Un început bun presupune atenție în selectarea anturajului personal. Spune-mi cu cine te împrietenești, ca să spun cine ești. Anturajul nostru este extrem de important. Oamenii care ne sunt prieteni ne vor marca viața. Vom începe să vorbim ca ei, vom începe să gândim ca ei, vom începe să ne purtăm ca ei. Un început bun presupune grijă pentru selectarea anturajului personal. Noi suntem chemați să fim oameni deschiși, prietenoși, dar prietenii cei mai intimi trebuie să fie oameni cu frica lui Dumnezeu. Oameni care iubesc Scripturile. Despre Simon se poate spune că a început bine. Să știi, chiar a început bine. Și noi suntem chemați să avem parte de un început bun. Dar ce presupune un început bun? Un început bun presupune credință personală în Iisus Hristos. Un început bun presupune încheierea unui legământ cu Dumnezeu în apa botezului. Un început bun presupune părtășie personală cu Dumnezeu. Un început bun presupune simțământul prezenței lui Dumnezeu. Un început bun presupune interes și respect în relație cu biserica. Un început bun presupune grija pentru păstrarea purității sufletești. Un început bun presupune atenție în selectarea anturajului personal. Să știți, preaibiții mei, începutul este extrem de important. Apostolul Pavel ne spune: dacă cele din tâi roade sunt sfinte și plămădeala este sfântă. Primul capitol, să știi, chiar a început bine. Al doilea capitol, atenție, se aud primele semnale de alarmă. Atenție, se aud primele semnale de alarmă. Privea cu imire minunile și semnele mari care se făceau. Un semnal de alarmă a fost faptul că l-au uimit minunile și semnele și nu Dumnezeul care a stat la baza acestor lucrări. Un alt semnal de alarmă pentru Simon Magul a fost faptul că uimirea lui nu l-a condus la închinare. El doar a rămas impresionat și nimic mai mult. Toate aceste lucruri trebuiau să fie pentru semnale de alarmă că se duce spre pierzare. Însă Simon Magul, din păcate, nu ia seama la semnale de alarmă. Important este dacă eu sau dumneata luăm seama la semnale de alarmă. Toate semnalele de alarmă ne arată că ne ducem greșit pe cale. Mă rog din toate să ne ajute Dumnezeu. Dacă avem probleme spirituale în această seară, să ne corectăm. Ce fel de semnale găsim pe calea noastră? Absența rugăciunii acasă. Nu mai avem timp să ne rugăm acasă. Suntem așa de ocupați, avem atâtea de făcut. Filmul preferat, meciul de fotbal, emisiunea politică, tot felul de emisiuni, lucru peste lucru acasă, serviciu. Nu mai avem timp de rugăciune. Când nu mai avem timp de rugăciune personală în odăița noastră, să știți că avem probleme spirituale. Absența rugăciunii de acasă, din odăiță, este un semnal de alarmă că nu ne ducem bine pe calea lui Dumnezeu. Un alt semnal de alarmă este faptul că nu mai citim Biblia acasă. Nu mai avem timp să citim Scriptura acasă. Când nu mai avem timp să citim Scriptura, când nu mai avem timp să medităm asupra Scripturilor, să știți că avem probleme spirituale. Trebuie să ne corectăm. Frați și surori, Biblia nu ne-a fost dată ca seif. Mă duc uneori în anumite familii și văd că anumiți frași, anumite surori își păstrează bani în Biblie. E adevărat, este o carte sigură, dar nu pentru păstrarea banilor. Mă duc în anumite case și văd în Biblie tot felul de chitanțe și tot felul de facturi. De la apă, de la curent și așa mai departe. Biblia nu ne-a fost dată pe post de cutie, unde să se păstreze cele mai importante lucruri. Facturile și bonurile fiscale. Biblia ne-a fost dată pentru a o citi. Să ne ajute Dumnezeu la acest lucru. Când lipsește lectura personală a Scripturilor de acasă, să știți că avem probleme spirituale. O fetiță pe nume Eva a fost înscrisă la școala duminicală. A întrebat-o învățătoarea: Eva, cunoști Scriptura? Cunosc Scriptura. Știi ce este în Scriptură? Da, știu ce este în Scriptură. Poți să ne spui și nouă? Poți să vă spun tot ce este în Biblie? Te rog, spune-ne.
Și spune în felul următor. În Biblie este o poză de a sorei mele mai mare care vrea să mărite și nici cum nu poate. Apoi este o rețetă de gulaș a lui mămica. Este o șuviță din părul meu de pe când eram bebeluș. Și cel mai important, bonul fiscal pentru ceasul de mână a tatălui meu. Astea sunt în Biblia noastră. Ce este în Biblia dumitale? Ce este în Biblia mea? Biblia nu ne-a fost dată ca un obiect frumos pe care să-l punem în raft, ci Biblia ne-a fost dată ca o carte sfântă, ca un pământ sfânt pe care noi să-l întâlnim pe Dumnezeu. Când citim Scripturile să vedem că cerul coboară în sufletul nostru și inima noastră se lipește de cer și îl întâlnim pe Dumnezeu. Biblia ne-a fost dată ca un pământ sfânt al întâlnirii noastre personale cu Dumnezeu. Când lipsește rugăciunea de acasă, când lipsește citirea Scripturilor de acasă, să știți că avem probleme spirituale, trebuie să ne corectăm. Un alt semnal de alarmă este faptul că nu venim cu Biblia la adunare. Astăzi este foarte greu să venim cu Biblia la adunare. Frați și surori, eu nu zic că trebuie să mergem cu Biblia la grădina zoologică. Nu zic că trebuie să mergem cu Biblia la cumpărături. Nu zic că trebuie să mergem cu Biblia la o întâlnire de o cafea cu cineva. Dar este foarte trist că nu avem dispoziția să venim la Biblie, la adunare cu Biblia. O soră spunea în felul următor, nu-mi încape Biblia în poșetă, am alte lucruri. De ce ai avea nevoie când vii la adunare dacă nu de cuvântul lui Dumnezeu? Oglinda este la baie. Celelalte lucruri le poți lăsa acasă, dar ai nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. E prea mare, frate, e prea grea. Cumpără-ți una mai mică. Nu văd din ea că e prea mică, cumpără-ți una mai mare. Poți să rezolvi problema. Ne cheamă Dumnezeu să iubim cuvântul lui. Iisus Hristos spune în felul următor, cine mă iubește, va păzi poruncile mele. Dar vă întreb, cum vom iubi cuvântul Domnului dacă ne este greu să-l aducem la adunare? Ne este prea greu. Să ne ajute Dumnezeu să venim cu Biblia la adunare. Când nu mai venim cu Biblia la adunare, să știți că avem probleme serioase, trebuie să ne corectăm. Este un semnal de alarmă. Un alt semnal de alarmă este faptul că ne plictisim de tot ce se întâmplă în adunare. Vorbi zile trecute cu cineva și îmi spusese în felul următor. Nu era de la dumneavoastră din biserică, fiți liniștiți. Zice în felul următor, eu cred că dacă s-ar face un concurs de plictiseală, predicatorii ar fi campioni. Nu l-am contrazis pentru că din experiență foarte mulți plictisesc și dau vina ba pe învățătură că sunt predicatori învățători, ba pe audiență că nu este preocupată de Scripturi. Însă este o problemă atunci când toți predicatorii, indiferent ce ar predica, plictisesc. Dintr-o dată nu mai este problemă cu predicatorul, ci este problemă cu cel care ascultă. Oricine predică, orice predică, pe mine mă plictisește. Să știți că atunci este problemă cu mine. Mă plictisește 1, 2, 10, 15, 20. Dar când toți mă plictisesc, am probleme serioase. Ăsta este un semnal de alarmă că nu mă duc bine pe calea Domnului. Mă plictisește cântarea. Indiferent cum este cântarea, mă plictisește. Mă plictisește rugăciunea. Tot ce se întâmplă în adunare, tot ce se întâmplă în biserică, în Dumnezeu, mă plictisește. Dacă am o stare de plictiseală continuă, să știți, prea iubiții mei, să știm că avem probleme serioase din punct de vedere spiritual. Trebuie să ne corectăm. O altă problemă serioasă, un alt semnal de alarmă este slujba de analist spiritual. Astăzi avem analiști peste analiști. Analiști economici, analiști politici, toți sunt specialiști. Analist sportiv și mai nou s-a reinventat o slujbă, veche de altfel, slujba de analist spiritual. Cum a fost predica, frate? Lungă. Cum a fost? Prea scurtă. Prea multe versete din Biblie, prea puține versete din Biblie. E prea mare învățător, e prea mare evanghelist. Strigă prea tare, vorbește prea încet. Totuși îi dau o notă de trecere. Ei sunt profesori universitari în biserică. Cum o cânta sora? Foarte bine, biata de ea. Au cântat o singură dată pe patru voci. Minunat o cântat. Cum s-o ruga biserica? Vai de capul. Cu Ana, care nu mai își mișca buzele în prezența Domnului și Dumnezeu a ascultat-o. Strigă ăștia de numai, nu știu ce au probleme. Cred că au probleme serioase. Cum rămâne cu Iisus în grădina Ghețiman când se ruga cu strigăte mari? Felul în care ne rugăm este dat de personalitatea noastră. Felul în care ne rugăm este dat de situația noastră, de situația în care ne găsim. Când ai probleme, strigi către Dumnezeu. Când ai probleme și toate zmăr bine, te rogi mai liniștit. Dar ăștia sunt analiștii spirituali. O slujbă extraordinară. Dacă o ai, părăsești-o, că altfel te duce în iad. Să ne ajute Dumnezeu să o părăsim. Un pastor a predicat odată despre slujire. Și foarte bucuros că a ieșit predica bine în opinia lui, îl întreabă pe un frate mai cârtitor, așa, la final, frate, ca aplicație la predica mea astăzi despre slujire, ce dar crezi că ți-o dat ție Dumnezeu? Cu un aer de foarte mare sobrietate spirituală și gravitate spirituală, se uită la el direct și îmi spune în felul următor, frate, mie mi-a dat Domnul slujba de a te critica. Asta a fost slujba lui. Ce slujba e dumneata? De a critica predicatorul, de a critica cântărețul, de a critica biserica. Să ne ajute Dumnezeu să lăsăm slujba de analist spiritual și să fim închinători în duh și în adevăr. Așa să ne ajute Dumnezeu. O altă problemă, așa cum spuneam înainte, era
Faptul că nu ne mai mustră cugetul pentru nimic, că nu te mai mustră cugetul pentru absolut nimic, că te poți uita la orice, că poți vorbi oricum, că poți face orice și nu te mai mustră cugetul. Să știi că ai probleme spirituale, să știi că am probleme spirituale. Dacă astfel de semnale sunt în viața noastră, preibiților, haideți să ne corectăm. Despre Simon se poate spune că n-a luat seama la semnalele negative care i-au fost trimise de Dumnezeu. Al doilea capitol din viața lui se numește Atenție, se aud primele semnale de alarmă. El nu a luat seama la ele. Important este dacă eu sau dumneata în seara aceasta luăm aminte la primele semnale de alarmă. Semnalele acestea de alarmă trebuie să ne pună pe gânduri și anume să ne corectăm. Domnul Hristos spune în felul următor: veghează și întărește ce rămâne, căci n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu. Adu-s aminte, dar cum ai primit și auzit, ține și pocăiește-te. Primul capitol, să știi, chiar a început bine. Al doilea capitol, atenție, se aud primele semnale de alarmă. Al treilea capitol, trist, nu vrea să se pocăiască. Când a văzut Simon că Duhul Sfânt era dat prin punerea mâinilor apostolului, le-a dat bani și a zis: dați-mi și mie puterea aceasta, pentru ca peste oricine îmi voi pune mâinile să primească Duhul Sfânt. Dar Petru i-a zis: banii trebuie să piară împreună cu tine, pentru că ai crezut că darul lui Dumnezeu s-ar putea căpăta cu bani. Tu n-ai nici parte, nici sorți în toată treaba aceasta, căci inima ta nu este curată înaintea lui Dumnezeu. Pocăiește-te dar de această răutate a ta și roagă-te Domnului să ți se ierte gândul acesta al inimii tale dacă este cu putință. Căci văd că ești plin de fiere amară și în lanțurile fără de lege. Simon a răspuns: rugați-vă voi Domnului pentru mine ca să nu mi se întâmple nimic din ce a zis. Omul acesta nu vrea să se pocăiască. Nu vrea să se pocăiască de dorința de a impresiona. Toată viața lui a fost măcinat de gândul de a-și impresiona semenii. Prin semnele lui, prin vrăjitoriile lui, căuta să-i pună în uimire pe locuitorii Samariei. Preocuparea lui cea mai mare era să-i pună în uimire, să-i impresioneze pe semenii lui. Pentru un moment renunță la acest lucru, dar din nou îi revine ambiția trecutului, îi revine din nou în prezent. Și el din nou caută să-și impresioneze semenii. El nu poate să se pocăiască de acest lucru, de gândul acesta de a-și impresiona semenii. Gândul acesta îl urmărește și acum. Un alt lucru de care nu se poate pocăi este gândirea materialistă. Foarte mulți teologi spun în felul următor că Simon ar fi cumpărat autoritatea de a da Duhul Sfânt cu punerea mâinilor, ca mai târziu să poată vinde Duhul Sfânt pe bani frumoși. Simon cu vrăjitoriile lui câștiga foarte mulți bani. Acum este o altă modă în Samaria, și anume creștinismul. Ce să faci ca să prosperi? Fă-te creștin! Toți sunt preocupați de a primi Duhul Sfânt. Ce să faci? Caută să ai această autoritate. Cum? Plătește bine. Gândirea aceasta materialistă l-a preocupat în permanență pe Simon Magul și n-a vrut să se pocăiască de o gândire materialistă. Pentru Simon Magul, totul se învârte în jurul banului. Ai bani, ai valoare. Ai bani, ești important. Ai bani, ai cultură. Ai bani, ai diplomă. Totul se învârte în jurul banului. Foarte mulți oameni astăzi nu mai au timp de rugăciune pentru că lucrează prea mult. Foarte mulți oameni astăzi nu mai au timp să citească Scriptura pentru că lucrează câteva ore în plus. Foarte mulți oameni nu mai au astăzi timp să vină la adunare pentru că lucrează din nou și din nou ore suplimentare. Foarte mulți oameni trăiesc cu această impresie. Totul se învârte în jurul banului. Acum, dacă zice că nu-mi doresc bani, aș fi fariseu înaintea dumneavoastră. Eu mă rog din toată să-mi dea Dumnezeu foarte mulți bani. Dar vă dorește și dumneavoastră foarte mulți bani. Și nu e problema asta că avem bani. Problema este dacă banul ne stăpânește. Aici este problema. Ne stăpânește sau îl stăpânim noi? Câtă vreme îl stăpânim noi, putem fi multimiliardari în euro și în dolari. Însă când banul ne stăpânește, toată ziua nu mai știu nimic altceva decât ban, să știți că avem o problemă. Banul este Dumnezeul nostru. Ne-a despărțit de Dumnezeu. Simon Magul nu vrea să se pocăiască de dorința de a-și impresiona semenii. Simon Magul nu vrea să se pocăiască de o gândire materialistă. Și Simon Magul nu vrea să se pocăiască rugându-se personal pentru a fi iertat. Când Petru și Ioan îi spun: omule, roagă-te ca să nu ți se întâmple nimic, să nu se întâmple lucruri grave, Simon le spune: auziți oameni, rugați-vă voi Domnului pentru mine. Adică nu mă rugă pentru mine, faceți voi business-ul sau slujba aceasta pentru mine. Însă știți ce mă impresionează? Chiar și în momentele acelea foarte dramatice, Simon se gândește din nou la bani. Să nu mi se întâmple nimic din ce a zis. Două lucruri puteau să se întâmple: moartea, pedeapsa și pierderea banilor. El nu vrea să piardă nici viața, nici banii. Nici măcar în momentul acela nu este preocupat numai de viața lui, ci este preocupat și de bani. Nu vrea să vină înaintea Domnului să spună: Doamne, te rog, iartă-mă, am greșit, îmi pare rău, sunt păcătos, Doamne, iartă-mă, primește-mă în harul tău. Simon Magul nu vrea să se pocăiască. Nu vrea să se pocăiască de dorința de a-și impresiona semenii, nu vrea să se pocăiască de o gândire materialistă, nu vrea să se pocăiască rugându-se personal pentru a fi iertat. De ce nu vor oamenii să se pocăiască? Am ajuns la următoarea concluzie. Oamenii nu vor să se pocăiască pentru că le place păcatul.
Zile trecute stătui de vorbă cu un frate extrem de fericit, care îi place să bea vodcă săniuța. Măi, frate, zic, cum bei matale vodcă? Păi beau, frate, păstor, zice că îmi pică tare bine. Beau că îmi pică tare bine. Mă gândesc de ce curvesc curvarii și nu găsesc niciun alt răspuns decât că le place păcatul. De ce mint mincinoșii? Le place minciuna. De ce bârfesc toată ziua cei care sunt bârfitori? Le place bârfa. De ce șmecheresc? De ce înșală unii oameni? Pentru că le place păcatul. Oamenii nu se pocăiesc pentru că le plac anumite păcate. Le place să înoate în aceleași și în aceleași păcate. Unii nu se pocăiesc pentru că le place să trăiască în păcatele respective. Alții vin și spun în felul următor, dacă ne pocăim, vom trăi o viață fără sens. Dacă ne pocăim, nu vom avea satisfacții tari. Că ce înseamnă pentru unii satisfacții tari? Să bei bine, să fii foarte vesel până să dai cu capul de stâlp. Să bei așa de bine, să te simți așa de bine încât să scați prin șanțuri și să vină oamenii să li se facă milă de tine, să te ia după umeri, să te ducă acasă ca pe un om fără minte. Cam asta înseamnă pentru unii senzații tari. Senzații tari înseamnă pentru alții să împartă pălmi. Senzații tari înseamnă pentru alții să trăiască cum vor ei din punct de vedere moral. Asta înseamnă pentru unii senzații tari. Frați și surori, dragi și prieteni, marea problemă a filozofiei existențialiste, contemporane, este că nu dă sens existenței. Cei mai mari filozofi care nu l-au pe Dumnezeu în sistemul lor de valori se plâng de lipsa de sens a vieții. Singurul care poate să dea sens vieții mele și vieții tale este Iisus Hristos din Nazaret, mărit să-i fie numele. Singurul care poate să ne dea satisfacții frumoase, lucruri frumoase în viață, este Iisus. Domnul nostru, preaibiților, ne dă satisfacții frumoase. Viața cu Iisus nu este o viață banală lipsită de satisfacții. Este o viață împlinită. Atunci când te uiți în oglindă, poți să fii bucuros, nu să-ți fie greață și silă de matale. După ce ai aceste satisfacții frumoase și curate, te poți uita în ochii celor din casa domnitale, a semnilor domnitale. Pe asta le dă Iisus. Satisfacțiile frumoase, curate, cinstite, care te onorează, te nobilează, pe asta le dă Iisus Hristos Domnul. De ce nu vor oamenii să se pocăiască? Pentru că le plac păcatele. De ce nu vor oamenii să se pocăiască? Pentru că au impresia că o viață de pocăință înseamnă o viață lipsită de sens, o viață lipsită de satisfacții. Dar nu uita un lucru, cine nu se pocăiește, piere. Plata păcatului, spune Pavel, este moartea. Dacă nu te pocăiești de păcatul tău, vei ajunge în iad. Chiar dacă vii la adunare, chiar dacă urmărești slujbe divine, ajungi în iad. Cine nu se pocăiește de păcatul lui, nu-l lasă, nu-l abandonează, ajunge direct în iad. De aceea mă rog din toată inima să ne ajute Dumnezeu pe toți, pe absolut toți, să ne pocăim de păcatele noastre. Cum ne putem pocăi de păcatele noastre? Pocăință înseamnă să ne regretăm păcatul. Pocăință înseamnă să ne regretăm păcatul, să ne pară rău de păcatul nostru, să ne mustre cugetul, să ne plângem starea. Pocăință înseamnă apoi să întoarcem spatele păcatului. Asta înseamnă pocăință, regret și abandonarea păcatului. Grigore, teologul, spune felul următor, pocăința are două fețe. Ea privește la cele trecute și la cele viitoare. La cele trecute, ca să plângi păcatele făcute. La cele viitoare, ca să nu le mai faci. Asta înseamnă pocăința. Regret și părăsirea păcatului. Apoi pocăința presupune rugăciunea de iertare. Doamne, iartă-mă! Doamne, eu sunt vinovat să fiu pedepsit cu moartea, sunt vrednic de moarte, dar te rog din toată inima, iartă-mă! Ochiul meu a greșit, Doamne, iartă-mă! Limba mea, vorba mea este greșită înainte, dar te rog, iartă-mă! Faptele mele, Doamne, sunt vrednice de osândă, te rog, iartă-mă! Pocăința autentică întotdeauna imploră iertare. Ea spune, Doamne, nu sunt vrednic de Tine. Doamne, merit să fiu pedepsit. Dar te rog în bunătatea Ta, iartă-mă. Despre Simon Magul se poate spune că nu a vrut să se pocăiască. Ce se poate spune despre tine? Ce se poate spune despre mine? Al treilea capitol se numește trist. Nu vrea să se pocăiască. Dumneata, vrei să te pocăiești de păcatele dumneitale? Eu vreau să mă pocăiesc în această seară cu adevărat de păcatele mele. Să ne ajute Dumnezeu la acest lucru. Împăratul Teodosie omorâse 7.000 de oameni în Tesalonic. Imediat după aceea a venit la Milano și a vrut să intre în biserica din Milano. L-a întâmpinat pe trepți episcopul Ambrozie și a spus în felul următor, omule, tu nu poți să intri în biserică pentru că ești pătat de sânge. Cum nu poți să intri în biserică? Sunt împărat! Ești pătat de sânge, nu poți să ai parte de părtășia cu trupul și sângele lui Hristos. Nu poți să faci parte din turma lui Hristos. Păcatul tău este pe urmele tale, ești pătat de sânge. Intrigat de atitudinea marelui om al Dumnezeu Ambrozie, Teodosie spune în felul următor, și David a păcătuit, și David l-a ucis pe Urie hetitul. Și spune ceva extraordinar Ambrozie. Dacă l-ai urmat pe David în păcat, urmează-l și în pocăință. Poate în seara aceasta spui, eu nu sunt așa de vinovat ca David de curvie. Eu nu sunt așa de vinovat ca David de ucidere, de crimă, dar poate ai alte păcate.
un gând murdar care nu te mai părăsește. Necredința în Dumnezeu, neîncrederea în Dumnezeu, păcatul minciunii, păcatul bârfii, a invidiei, a răutății și așa mai departe, păcatele acelea care te înjosesc din punct de vedere spiritual, care îți spură pacea și bucuria, care îți distrug relația cu Dumnezeu, păcatele acestea te ruinează. În această seară împreună cu mine, prea iubitul meu, haideți să ne pocăim. Despre Simon Magul se poate spune cu toată tristețea, nu vrea să se pocăiască. Ce se poate spune despre mine? Ce se poate spune despre tine? Vrem sau nu vrem să ne pocăim de păcatele noastre? În această seară ne putem face că nu știm nimic, că nu vedem nimic și să ne vedem pe mai departe de ale noastre. Sau în această seară putem spune, Doamne, suntem păcătoși, Doamne, suntem murdari, te rugăm în numele Iisus Hristos, iartă-ne, lasă sângele Fiului Tău să ne curățească de toate păcatele noastre, de toate fără de legile noastre. Dă-ne o inimă curată, dă-ne o viață nouă, dă-ne, Doamne, o viață după inima Ta, o viață plăcută înaintea numelui Tău. Vrei sau nu vrei să te pocăiești? Știi ce spune în această seară Apostolul Pavel? Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Dar cu împietrirea inimii tale care nu vrea să se pocăiască, îți adună o comoară de mânie pentru ziua mâniei și arătării dreptei judecății ale Dumnezeu, care va răsplăti fiecăruia după faptele lui. Mă rog din toată inima în seara aceasta să ne ajute Dumnezeu pe fiecare dintre noi să ne pocăim de păcatele noastre. Despre Simon Magul se poate spune că a început bine, dar a sfârșit rău. Viața lui se împarte în trei mari capitole. Primul capitol se numește, să știi, chiar a început bine. Al doilea capitol se numește, atenție, se aud primele semnale de alarmă. Al treilea capitol se numește, trist, nu vrea să se pocăiască. Și aici se încheie mesajul despre Simon Magul. Însă noi facem un pas mai departe, pentru că avem un epilog. Și epilogul acesta se numește, m-am uitat bine și culoarea minte și am tras învățătură din ce am văzut. M-am uitat bine și culoarea minte și am tras învățătură din ce am văzut. Sunt vorbele marelui om al lui Dumnezeu, regele Solomon. M-am uitat bine și cu luarea minte și am tras învățătură din ce am văzut. În timp ce studiam scripturile și mediteam asupra acestui cuvânt, am învățat următoarele lucruri. Începutul este important, de aceea începe bine. Începutul este important, de aceea începe bine. Atenție sporită la semnalele de alarmă, corectează-te. Atenție sporită la semnalele de alarmă, corectează-te. Sfârșitul este crucial, de aceea pocăiește-te. Sfârșitul este crucial, de aceea pocăiește-te. În ziua aceea mare a judecății se va striga numele lui Simon Magul. Va ieși din mulțime și va sta față în față cu Dumnezeu. Va fi marele tron de judecată al lui Dumnezeu. Iisus Hristos va sta pe scaun de judecată și mulțimile vor trece prin fața scaunului de judecată, dar nu ca mulțimi, ci ca indivizi. Și se va striga numele acesta, Simon Magul. Și va ieși Simon Magul din rânduri. Se va prezenta în fața Domnului în poziție de drepți. Și se va auzi un verdict. Simon Magul a început bine, dar a sfârșit rău. În iad cu el. În momentele acelea, efectiv, va lemni. Nu va mai avea niciun cuvânt de dezvinovățire. Va lemni, nu va mai putea spune absolut nimic. Vor veni îngeri, îl vor lua și îl vor arunca în iad. Apoi va fi strigat numele Dan Lucaci. Mă gândesc de multe ori, oare ce va spune Dumnezeu în dreptul meu? Știți ce îmi doresc să spună Dumnezeu? A început bine și a sfârșit bine. Vino în împărăția lui Dumnezeu. Apoi Dumnezeu va striga numele tău. Ce va spune Dumnezeu în dreptul tău? Când va răsuna glasul lui Dumnezeu în gloria cerească? Ce va spune Dumnezeu despre tine? Sunt trei variante. A început rău și a sfârșit rău. A început bine și a sfârșit rău. A început bine și a sfârșit bine. Oare ce va spune Dumnezeu în dreptul dumneitale? De fapt, ce vrei să spună Dumnezeu în ziua aceea despre dumneata? Ce vrei să spună în dreptul tău? Ce va spune Dumnezeu în ziua aceea depinde de ce hotărăști astăzi dumneata să faci. În ziua aceea Dumnezeu nu va face nimic altceva decât să citească hotărârea dumneitale de astăzi. Că astăzi poți să începi bine și să iei decizia de a sfârși la fel de bine. Sau poți să te faci că n-ai auzit nimic, că te duci acasă bucuros fără absolut nicio decizie, că stai bine cu Dumnezeu când știi că nu este așa. Astăzi este o zi extrem de importantă. În ziua aceea, prea iubitul meu, când Dumnezeu te va striga pe nume și va pronunța sentința în dreptul tău, nu va fi acolo avocat să te ajute.
nu va fi acolo pastor sau preot să te ajute. Judecătorul nu va putea fi mântuit pentru că va fi însuși Iisus Hristos, Marele Judecător, Dumnezeul cel drept. În ziua aceea nu te vei putea strecura printre rânduri. Va trebui să stai față în față cu Iisus Hristos, Domnul, și să dai socoteală de viața dumitale, să dau socoteală de viața mea. În ziua aceea vom răspunde pentru viața noastră. Nu vor fi acolo părinții, nașii, frații tari în credință să ne ajute. Vei sta față în față cu Dumnezeu. Voi sta față în față cu Dumnezeu. Ce ai vrea să se audă în ziua aceea în privința dumitale? Ce sentință ai vrea să pronunțe Dumnezeu în dreptul dumitale? Dacă vrei să spune Dumnezeu, a început bine și a sfârșit bine. Vino, rob bun și credincios, de moștenește împărăția cerului, că ți-a fost pregătită încă înainte de întemeierea lumii. Hotărăște-te astăzi să te pocăiești împreună cu mine. Vă invit să vă ridicați în picioare în aceste momente. Haideți să plecăm fețele, să închidem ochii. Seara aceasta este o seară hotărătoare pentru mine și pentru tine. Este o seară în care stăm față în față cu Dumnezeul nostru. În seara aceasta Dumnezeu este prezent în mijlocul nostru. În seara aceasta cuvântul lui Dumnezeu este proclamat în mijlocul nostru. În seara aceasta se pecetuiește veșnicia noastră, cu sau fără de Dumnezeu. Dar hotărârea aceasta este luată de mine și de tine. În această seară poate te uiți la viața dumitale și spui: am început greșit, se mai poate ceva face pentru mine? În această seară am venit să spun: din partea lui Dumnezeu pentru tine se mai poate face ceva, poți să ai parte din nou început, poți să începi bine. În această seară poate te uiți la viața dumitale și spui în felul următor: sunt pătat de păcate, păcatele strigă, nu-mi dau pace, nu-mi dau liniște, mi-au furat pacea și bucuria, mi-au întrerupt relația cu Dumnezeu, haina sufletului meu este murdară, din cap până în picioare sunt numai pată și murdărie spirituală. Dar am venit să spun în numele lui Iisus Hristos, Domnul, că în seara aceasta Dumnezeu lasă sângele iertării și este gata să te spere de păcatul tău. În seara aceasta Iisus Hristos, Domnul, dă o haină nouă, o haină curată. Să mergem de aici oameni curați, oameni noi. În ziua aceea se va proclama decizia ta de astăzi. Ce se va spune în fața scaunului de judecată? Pleacă sau vino? Ia decizia astăzi. Ia decizia astăzi de a te pocăi împreună cu mine de păcatele dumitale. Dacă în această seară este cineva aici care vrea să se pocăiască cu adevărat de păcatele lui, să-i spune lui Iisus: Iisuse drag, te rog, iartă-mă. Iisuse drag, te rog, curățește-mă. Iisuse drag, te rog, dă-mi o inimă bună. Vreau ca în ziua cea mare să spui despre mine: a început bine și a sfârșit la fel de bine. Dacă este cineva în această seară care vrea să facă o juruință lui Iisus: Doamne, dacă Tu mă ierți, îți promit credincioșie, îți promit iubire, dedicare toată viața mea. Dacă este cineva care vrea să-i facă lui Iisus această juruință: Doamne, dacă Tu mă ierți, eu vreau să-mi schimb viața, ca să se poată spune despre mine: a început bine și a sfârșit bine. Este în seara aceasta cineva care vrea să se pocăiască cu adevărat de păcatele lui și să aibă parte de o viață frumoasă, să aibă parte de o trăire înaltă cu Dumnezeu și apoi să aibă parte de un sfârșit frumos în prezența lui Dumnezeu? Dacă este cineva care vrea să se pocăiască în această seară împreună cu mine și să înceapă o viață nouă pentru gloria lui Dumnezeu, spre gloria lui Dumnezeu, te rog, ridică mâna să te vadă Dumnezeu. Să te binecuvânteze Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze. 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 Dumnezeu să te binecuvânteze. În această seară Iisus Hristos, Domnul, iartă. Dar iartă în urma pocăinței. Oare în această seară ești dispus să te pocăiești de păcatele tale? Ești gata să-i spui: Iisuse Hristoase, te rog, iartă-mă, curățește-mă, sfințește-mă? Dacă da, te rog, ridică mâna să te vadă Dumnezeu. Să vă binecuvânteze Dumnezeu, să vă binecuvânteze Dumnezeu, să vă binecuvânteze Dumnezeu. Atâtea mâini ridicate în seara aceasta, să ne ierte Dumnezeu și să ne dea o inimă curată. Amin, amin, amin. Intrăm cu toții în rugăciune și spunem lui Iisus: Iisuse Hristoase, te rugăm, iartă-ne păcatele. Iisuse Hristoase, te rugăm, dă-ne nou început. Și în ziua cea mare, primește-ne în împărăția ta. Ne rugăm cu toții Domnului.
învățat în seara aceasta că poți să începi bine și să o sfârșești rău. Vorbea Dan despre trei situații. Să începi bine și să sfârșești rău. Să începi bine și să sfârșești la fel de bine. Asta e utopic. Mai există, spunea, la treia variantă, să începi rău și să o sfârșești rău. Și mai există o a patra, să începi rău și să o sfârșești bine. Ce zici, Dane? Să începi rău și să o sfârșești bine. Știți la ce vă chem în seara aceasta? La ziua de mâine, cine mai apucă. S-ar putea ca în această seară 10 oameni am zis că se vor boteza de la noi până acum în septembrie. 10 oameni care l-au primit pe Domnul Iisus Hristos. Dar s-ar putea ca să mai fie 1 sau 2 sau 5. Încă mai este timp. Pentru noi este, pentru tine nu mai este. Poate că tu pleci în noaptea asta, așa ți se poate întâmpla. Vreau ca biserica să înceapă să intre în rugăciune și să închideți ochii, da? Dacă este cineva care vrea să se boteze în septembrie, mai este timp pentru noi, pentru tine poate nu mai este mâine, de aceea trebuie să vii astăzi aici. Vii și te pui pe genunchi aici și te rogi. Botezul din septembrie înseamnă naștere din nou pentru tine. De astăzi, să spui lui Iisus Hristos, Doamne, eu vreau ca Tu să Te atingi de mine și să-mi ierți păcatele. Vii și te pui pe genunchi și poate că ai mai cochetat cu ideea aceasta, dar nu poți să-ți permiți, pentru că Simon Mag a crescut lângă Pavel, lângă Petru, lângă oamenii aceștia mari și a mers în iad. Nu poți să-ți permiți ca să confunzi lucrurile, pentru că Dumnezeu te cheamă la ceva. Poate că mâine mergi la vreo operație, poate că mâine mergi la doctor, poate că mâine mergi la ceva examene. Și ai nevoie de Dumnezeu, poate că ai venit în locul acesta până la beiuș, târându-te cu o necaz mare în viață și nu știi încotro să o apuci. Poate că nu mai ai resurse. Și poate în ultima clipă a acestei seri Dumnezeu vrea să se atingă de tine. Poate dimineața Dumnezeu n-a zis nimic sau n-ai avut curaj. Poate că în seara aceasta n-ai avut curaj, dar mai există 2-3 minute din slujba din seara asta, când Dumnezeu pe ultima sută de metri, pe ultimile minute, poate să te binecuvinteze, poate să te ierte, să te vindece, să te curățească, să te ridice. Dumnezeu poate să facă o minune. Eu nu știu ce probleme ai, Dumnezeu le știe. Eu nu știu dacă mai poți umbla, poate că nu doar te mai poți târâ până aici în față. Poate că ți-e inima vraiște, poate că ți-e sufletul terminat, poate că ți-e mintea sfărâmată, poate că nu mai ai nici puterea să zâmbești, poate că ești la pământ. Ne rămân 3 minute până la sfârșitul slujbei din seara aceasta, timp în care poți veni aici să cazi la poala crucii lui Hristos. El a fost răstignit pentru tine și te-a iubit și te iubește și astăzi. Vrea ca sângele Lui să-ți curățească rănile, să-ți ierte vina păcatului, vrea ca sângele Lui să te vindece în seara aceasta. Biserica începe să se roage, noi cântăm, iar tu vii aici, indiferent ce necazuri și probleme ai. Poate că te-ai gândit că voi chema, poate te-ai gândit și ai zis, Doamne, dacă ți se face chemare, eu vin în față. Poate nu te-ai gândit la asta și te-a surprins ideea aceasta. Și pe noi ne-a surprins. Te aștept să vii aici în față, cu neputințele tale, ca să ne rugăm împreună cu toată biserica și să te vadă Dumnezeu. Dacă ești la calculator acolo în față, pune-te în față, pe genunchi. Dumnezeu se poate atinge de tine. În seara aceasta, amin. Sângele lui Iisus. Sângele lui Iisus. Te iubește Domnul. Ne pune pe genunchi, da? Această seară Dumnezeu se atinge de tine. Când ce și în această seară Dumnezeu vrea să spună că te iubește. Ai început rău,
că o poți sfârși bine seara aceasta. Poate că ai o boală în trup, în suflet, în duh, în minte și nu mai vezi viitor. Te aștept să vii aici în față. Te aștept să vii aici în față. Să spui lui Dumnezeu: Doamne, ești mare și sfânt. Mă încred în Tine, Doamne. Mă încred în puterea Ta. Mă încred în iertarea Ta, Doamne. Mă încred în pacea pe care mi-o poți dărui în seara aceasta. În această seară Dumnezeu se poate atinge de Tine. Te cunoaște. Pe rândul care stai, pe banca pe care stai, Dumnezeu vrea să spună prin mine în această seară: Te iubesc și vreau să Te ridic și vreau să-ți dau un viitor și o nădejde. Nu lăsa ca diavolul să spună mâine. Mâine târziu, e minciună. Minciuna lui, a diavolului. Dacă este, măcar este cineva în această seară, se spune lui Dumnezeu: Doamne, tinge-te de mine. Problema mea, de frământarea mea. Poate ai cunoscut calea și ai lepădat-o. Nu mai e pace și nu mai e bucurie în inimă. De că lacrimă ți-a mai rămas? Poate că în familia ta sunt necazuri. Iisuse Hristos. Viața Cel ce este viu în vecii vecilor și a murit moarte de ocară ca sângele Lui să te ridice și să te facă om, să te pună iarăși pe picioare, pentru că Tu ești om, nu ești vierme, pentru că El înnobilează omul și îl face sfânt, pentru că seara aceasta Dumnezeu vrea să spună: Te iubesc cu o iubire veșnică. Haidem cu toată biserica să ne rugăm pentru ei, da? Lăudați pe Domnul și mulțumiți pentru seara aceasta, pentru toți frații noștri, surorile noastre ieșite aici în față. Ne rugăm Domnului, chemați numele lui Dumnezeu. Sunt convins în această Doamnă că vrei să aduci binecuvântare, că vrei să aduci putere și vindecare, pentru că vrei să ne spui, Doamne Dumnezeule, că ne iubești din toată inima. Mulțumesc că Tu ierți, mulțumesc, Doamne Dumnezeule, pentru că și în această seară numele Tău este puternic, viu și sfânt. Pentru că Tu, Doamne Dumnezeule, din veșnicie în veșnicie ești Domn și Dumnezeu. Pentru că Tu întorci inimile noastre spre Tine, pentru că El, cuvântul Tău, are putere. Pentru că niciodată cuvântul Tău nu se întoarce fără rod. Pentru că Tu ne ridici din faliment. Pentru că Tu ne dai valoare nouă în inimile noastre. Aceea de a crede mereu că Tu ești un Dumnezeu mare, sfânt și atotputernic. Glorificăm numele Tău, preamărim numele Tău, binecuvântăm numele Tău pentru întreaga zi, pentru puterea Ta, pentru prezența Ta, pentru pacea Ta, Doamne, pentru săptămâna care ne așteaptă, care vine în față, o săptămână, Doamne Zeule, plină de provocări. Dacă vom apuca aceste zile, Doamne, s-ar putea să vii pe norii cerului săptămâna aceasta să ne iei împărăția Ta, Doamne. Te rog, iartă până atunci orice păcat. În locul acesta curățește, sfințește. Ridică, Doamne, mântuiește. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție. Slavă numelui Tău. Doamne, mulțumim pentru ziua aceasta. Te binecuvântăm și Te preamărim. Și îți mulțumim pentru toată dragostea Ta. Îți mulțumim pentru prezența Ta. Îți mulțumim, Doamne, și pentru de dimineață și pentru de acum de seară. Ne-ai vorbit, ne-ai încurajat, ne-ai dat putere să mergem mai departe. Te slăvește poporul care stă înaintea Ta. Îți mulțumim, Doamne Zeule, pentru binefacerile Tale, pentru fiecare clipă din viață.
pentru seara aceasta, pentru prieteni, pentru oaspeți, pentru cei ce au fost împreună cu noi, pentru slujitori, Doamne, pentru că a fost așa de bine în prezența Ta. Te lăudăm și Te preamărim în veci. Fii cu noi săptămâna aceasta care vine. Fii cu copiii noștri la examene, Doamne, binecuvintează-i Tu. Te rog în această seară, Doamne, revarsă har, putere și binecuvântare. Și Te lăudăm și Te binecuvântăm în veci de veci. Amin. Și spunem cu toții la încheiere. Și har Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea Tatălui din ceruri și împărtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi toți. Ocupați locurile, stânga, dreapta, mâna. Mulțumim Dumnezeu pentru ceea ce ați fost cu noi, pentru ceea ce ați fost cu noi pe internet, aici în sală. Ne întâlnim săptămâna viitoare, duminică dimineața, de la 9:30, după masă, de la orele 18 și în curs săptămânii, biserica are slujbele obișnuite pe 22 decembrie numărul 9. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, să fie cu noi, să ne dea o seară frumoasă, o săptămână binecuvântată. Mulțumim slujitorilor de dimineață și cei după masă, ce au asigurat bunul mers al lucrării.